și roșii din poiene, tricolorul de la brâu. Dorul, poezia și credința în Dumnezeu ne-au sădit în suflet soare și ne-au ocrotit de rău. Pe când se fierbea unirea, multorii s-au adunat, s-au pulăsat, s-au gândit că ar fi bine ca la mare adunare să-i aducă țărani fruntași, chiar acolo, chiar la Iași. După ce i-au îmbrăcat cu coroc și pușme noi, și-au ales boierii de sori să le țină cuvântare despre unirea cea mare. Oameni buni, țărani iubiți, știți de ce sunteți aici? Eu oricum o să explic, dar aveți răbdare un pic. Țara noastră mare este și ruptă din hotare. Moldova, țara muntenească, trăiesc vorba românească. Sunt două surori creștine, tot la fel știu să se închine. Obiceiurile noastre, dar Milcov le desparte. Să răsecăm într-o sorbire și să facem înfrățire. Ați priceput ce a spus? Eu nu te vorbesc, mă scuzați că găsesc. Eu mă drept să vă spun că nu e lucru bun să ne cereți nouă sfatul și atât dacă stată cu acoare și le asculta vorba săracă de sare. Și stapa să o mărtim, se cera să măruim, și cei care știu carte, de toate au parte. Am trecut acela vremuri, am venit să ne ducem, Dumnezeu ne-a luminat și pe vecii ne-a luminat. De să fim frații de gălățeau, nu trebuie să vă steau. Ei, ați priceput ce v-am spus de la început? Priceput cu bani dragă, să ne dormi și să ne arde. Să ne fie cu iertare, dar eu tot am înțeles. Moșoare, dumneata, Gheorghe Pici, dă așa. Hai să mergem în grădină, poate acum o să spun. Belmugată, boromanul, cât o roată, iar ceață și fă bine să-l aduce aici la mine. Boiere, să ne iertare, de greutate mare, nu pot să ridic, dar să nu cresc un pic. Nici aia încearcă să ridic. Și tu, Moș Vasile. Hai, Pandele. Hai, Ioane. Urmiți bolovanul? Hai. Înțelegi cum... Înțelegeți cum să treaba? Că moșul nu s-a dus degeaba, putere n-a avut, s-a ridice, n-a putut. Unii nu neputere, la nevoie și la durere. Și cu toți am reușit, bolovanul a murit. Dumnezeu puterea crește și dușmanul nu răzbește. Boiere, să mă iertați. Degeaba. Degeaba le explicați, că eu tot n-am înțeles. Mai dumneata, fac ceva cu viața mea?
Dar nu e. Dar băiele, femeie, nu trebuie mățit. Este corect, nu este către. Nu este neporuncit. Nu e mai muncit. De la La vorbă vorbă până la faptă. este care? Este care e nelungată. Bine ar fi Bine ar fi dacă vreodată ați ar veni și voi. și voi în goată. Și cu toții Și cu toții facem o treabă Împreună. bună. Împreună facem o treabă bună. Cam așa faceți voi. La război să dați înapoi. La pomană dați. E că... Treaba nu este așa egală. Eu am priceput așa. Aseară ai muncă grea. După această adunare am închis o răbare. Am cântat și s-au rugat, Dumnezeu le-a ascultat, dorința sa am primit, ei au primit o frumoasă țară, mare, fără lume sămănare. Cei cu inima română, să învârtim hora frăției pe pământul României. Iar marea din hot de piară, piară dușmânia în țară, între noi să nu mai fie decât flot și omenie. Vine amiclă cu grăbire, să se încăne într-o sorbire, ca să treacă drumul mare peste a noastră vechi hotare. Și să vadă sfântul soare, într-o zi de sărbătoare, hora noastră cea frățească, pe câmpia românească. Hai să dăm mână cu mână cei cu inima română, să învârtim hora frăției pe pământul României. Iar varea din hot de piară,
Principatelor Române, un eveniment istoric foarte important pentru țara noastră, care s-a realizat în urmă cu mulți ani, pe data de 24 ianuarie 1859. Unirea Principatelor Române mai este cunoscută și sub denumirea de Mica Unire, dar cum să înfăptuim aceasta? Haideți să aflăm! Prima unire a românilor într-o singură țară a fost realizată de Mihai Viteazu în anul 1600, decât unirea a durat doar un an de zile, 1599. 1600 a rămas o dorință a românilor din cele trei țări. Avrameamu, Ioan Cuza și cu Ștefan au lucrat. Să nu calce Sfânta Glie vreun străin nebotezat. Obiceiul și opinca moștenite din străbuni au sădit în noi dorința de a fi români mai buni. E despre tine, dulce Românie, mândru crai, cu pământul firai. Unde ești și cu șmoară musuriși. Frate,